De ce ar trebui să lucreze cineva cu noi sau ce ai recomanda unui om unde te aflai tu acum câteva luni, în starea aia de Deci, obligatoriu, dacă aș ști asta, aș fi început la primul meu business. Poate că nu era suficient de matur atunci, la 20 de ani, dar aș fi încercat de mai multe ori până mă prindeam, știi, și până când tot. Dar e obligatoriu. Mi se pare că dacă ai un minim de maturitate și înțelegi un pic realitatea asta, ai nevoie de așa ceva. Pentru că tu crezi că economisești niște bani când nu investești într-un curs și un mentor, dar de fapt tu pierzi foarte mulți bani, pierzi foarte mult timp și eu cred că majoritatea oamenilor care, din punctul meu de vedere, cine n-ar vrea să lucreze cu voi, bineînțeles asta dacă are o nevoie, dacă n-are, dar mă refer din cei care au nevoie, doar nu conștientizează cât de mare e riscul să-și închidă business-ul sau să-și piardă viața în procesul de a-l face. Că Mhm. dacă ar face, eu nu cred că ar sta nimeni nici măcar să întrebe, dar dăm să văd video cu Marcel, de ce să vin în programul vostru, știi? Mhm.